Du-te și împușcă-te. Du-te, uite, peștele că ne trebuie. Te-a desprezat unul. Unde? La cine? Aha. Aș merge. Aș merge eu, dar... Ăsta, dar... Îmi zis ăsta, dar nu mai vii odată. Șeful ăsta, nu? Mi-a pus și pe eu pe ăla altul cu pizda aia cu mosul aia, nu știe să facă nimic. Ce să strică... Și ăla trebuie să-l opereze și pe ăla la picior. Pe colegul ăla meu. Că trebuie să se lipească aia și pe urmă să deschide, să opereze, să... Eu... Nu mă, are o venă ruptă. Și trebuie să se lipească eu o țără așa și pe urmă să-l opereze și să-i pună tub din ăla între ea sau cum dracu fac ei acolo. Ce faci, mă?